dimineață. Este deja ora 5, în data de 20 mai, și mergem la o nouă partidă de pescuit pe una din cele 3 bălți. Nici nu știu exact la care voi ajunge astăzi. Încă nu m-am hotărât. Deja sunt pe drum, acum am ieșit din Buzău. Trecem peste autostradă. Și după cum spuneam, nu știu, încă nu m-am hotărât pe ce baltă o să ajung. Am de ales între balta Lunca Mihăilești, o baltă pe care am mai fost și anul trecut și acum 2 ani și anul acesta. În afară de primul an, acum 2 ani, atunci totuși am fost mulțumit. Anul trecut și anul ăsta chiar am avut partide, nu pot să zic că mulțumitoare. Așa că ar fi balta Lunca Mihăilești, balta Nemțiunu, pe balta tot așa, o baltă care nu o cunosc. Am fost anul ăsta pentru prima dată acolo. O primă partidă a fost mulțumitoare. Am luat 2 crabi la 3 kg și ceva. A doua partidă tot așa la o săptămână, o partidă de 24 de ore. N-am mai avut nici măcar o trăsătură. Ar mai fi pe urmă balta plină Movilița sau balta Vie. Acolo încă n-am ajuns până acum, nu știu despre ce e vorba, așa că ar fi 3-a opțiune. Deci mai am un 15-20 de minute în care mă voi gândi unde voi merge. Așa că vă iau cu mine și rămâneți aproape. Cred că ne revedem direct pe baltă. Haideți că am ajuns pe baltă. Suntem pe Nemțiunu. Încă să zicem că am ajuns de o oră. Este deja aproape ora 7. Am reușit să bag toate bețele la apă. Așteptăm un 10-15 minute și încercăm să facem un fel de patenadă, dacă e pe cele 3 feedere, și vedem ce va fi astăzi. Deocamdată cât am întins bețele și n-am văzut nici măcar o trăsătură. Am aici 3 feedere, una îl dau aproape lângă stuf aici. Cea din mijloc cred că în 3 sferturi, iar cea din dreapta pe la jumate, cred. Nu cred că pot să arunc până pe partea cealaltă, bănuiesc că e peste 100 de metri. N-am bețe pentru așa ceva. Cele din dreapta de aici le am pe tot așa, una e pe monitor și una e pe... Avem trăsătură aici. Da, se pare că exact cum am pus telefonul jos și închis filmarea, chiar nu înțeleg de ce. Am avut o trăsătură la cea din stânga, care este aruncată exact aici, la 2 metri de stuf, un pic mai în față. Probabil a fost un caraș, ceva, că prea a tras tare de ea. După cum am spus, pe cele două din dreapta de aici, cea din dreapta o am tot așa aproape de stuf aici, pe monitor și dau la babobonduel. Și cea din stânga tot așa, e un fel de un metod, l-aveam făcut aici pe geantă și l-am aruncat tot în primul sfert, în 30-40 de metri, să zic, tot pe wafter. Deci am 4 pe wafter și una e pe babobonduel. Vedem ce merge mai bine. Nadă
Nu am nadă cine știe ce, nadă, mai mult nadă făcut acasă. Și ceva ce aveam prin mașină special pentru Dunăre, pe bază de cașcaval. Amestecate toate. Vedem dacă avem ceva activitate. Oricum, relaxarea la mine, relaxarea contează. Dacă avem ceva de arătat pe cameră, arătăm. Dacă nu, asta e. Stăm pe spate astăzi. O să încerc să scos și cealaltă cameră. Poate reușim să prindem ceva pe cameră. Revenim cu update-uri. Sperăm să avem ce să vorbim. Dar dacă nu avem activitate, nu avem ce vorbi. Nu avem ce povesti în special. O paltă frumoasă, îngrijită. Și cam atât. Revenim. Haideți că revenim cu un mic update. Se apropie ora 8. Deocamdată nimic surprinzător. În schimb, la cea care o am în stânga și o am aruncat exact aici la buza stufului, a început să tragă carasul. Am în permanență trăsături la ea, bine, și multe ratări. Cred că s-a strâns ceva cărășel pe zona acolo. Am reușit să iau și 2 cărășii, am lăsat aici să vi arăt. Cam așa este. Nu sunt mari. Cam ăștia sunt momentan. Deocamdată trăsături de crap, nimic. Doar după trăsătură îți dai seama că e caras. Uite și la cea care am tot așa aruncat aici aproape de stufa, aceea este pe babobonduel. Tot așa o țăcănit. Tot caras bănuiesc. Deci după cum să reamintem, deci capetele, cea din stânga și cea din dreapta, le-am aruncat exact aproape aici la buza stufului. Astea sunt cele care mai am trăsături din când în când. Cea de aici din stânga o am aruncat la vreo 30 de metri de mal. Iar cele 2 fidere din dreapta le-am aruncat în 3 sferturi, cum ar veni la 80-90 de metri maxim, ceva în jurul ăsta, că vă bănuiesc că e 100-110 lățime aici în zona aceasta. Deocamdată acolo nimica. Încă așteptăm, încercăm să facem un pas de nadă, dar cu ce nadă am eu, nu știu dacă reușesc. Am făcut-o cam colantă. Asta e, mă descurc cu cea. După cum am spus, nu am nadă din comerț, am doar ceva rămas de anul trecut, pază de cașcaval de Dunăre. Probabil de aia este așa colantă și ceva nadă făcut acasă și posibil ceva bonduel aici în ea. Cam așa arată nada. Cu aceasta dau, altceva nu am. Așa că o să revenim. Sperăm să luăm și ceva, un crap măcar, să am ce arăta pe cameră. Dacă nu, măcar câțiva cărășel să mai iau. Chiar aș mânca o prăjeală de caras cu mămăliguță și măjdei. Vom reveni cu update-uri. Revenim cu mic update. Deocamdată doar cărășei. Am reușit să avem 4 cărășei la palmă. Am prins o ciortănică pe care o vom elibera imediat. Ceea ce asta este. Îi dăm drumul imediat, nu stăm la discuții. Așa. Și deocamdată crap, nimic. Tot trage la cea care o am aruncat aici lângă mal. Vreau să zic că toți carașii pe cea care o am aruncat aici în stânga. În stânga la buza stufului. Și văd că tot la aia ciocănește. Și
și la cea care o am în dreapta pe Bonduel. Tot așa aproape de stufă aici. La aceea a intrat, la acea ciortănică. Așa că este ora 8:30, deci avem 2 ore jumate de când suntem pe baltă și deocamdată doar carasul. Bă, că iar ciocănește la asta în stânga aici. Tot trage, da? E cărășel de ăsta mic. Măcar dacă ar fi caras mai frumos la 400-500 de grame. Dar și carasul este foarte mic. Vom reveni. Deja este ora 9. Am reușit să mai luăm un caras. Ăsta e ceva mai frumușel față de ceilalți. Deocamdată tot așa, doar trăsături de caras, nimic altceva. Și se pare că și carasul este undeva în zona aceasta, în 20-30 de metri, că la bețele care le-am avut în larg, aproape de malul celălalt, nu am avut nici măcar o trăsătură. Așa că am mai lăsat doar una dat în 3 sferturi și celelalte le-am adus aproape aici. Uite, tot așa caras și aici, iar așa, e în permanență, trage un pic. Și la asta tot așa văd că ciugulești iar, la asta din centru. Și foarte mult caras și caras mic. Dar asta e, ne distrăm. Cel puțin avem activitate. Am reușit să prind și un cărășel, cred că era un pic mai mare ca degetul, nu știu cum am prins așa ceva pe feeder. Bănuiesc că sunt foarte mulți ca degetul care mănâncă la nadă. Asta e. Dacă ciortanul, crapul nu vrea astăzi, ne distrăm cu cărășel. Revenim. Suntem la jumatea partidei, după cum am spus. Nu vrea crap, nu cooperează nicio culoare, nici măcar nu am văzut să sară sau ceva de genul ăsta. În schimb, carasul aici lângă mal trage continuu. Deci probabil dacă aș arunca un băț pe plută, m-aș distra, dar nu am chef să fac acum o linie pentru așa ceva și nici nu am chef să dau la plută. Încerc, mai stau, mai prind câteva cărășe și pe urmă încerc să le duc mai pe mijlocul bălții, în partea aia. Poate cine știe, dă norocul peste mine și prindem și un crap ceva la vreo 2-3 kg. Am întrebat pe băiatul de la pază că a trecut acum o oră pe aici și majoritatea doar care s-a prins astăzi pe baltă. Deocamdată crapul se lasă așteptat.
început ploaia și m-am băgat în mașină. Multe nu sunt de spus, doar că am scăpat un crab, nu știu, bănuiesc la vreo 3-4 kg, ceva în genul ăla. La cea de lângă stop din stânga a intrat wafter. Chiar în momentul când m-am dus până la toaletă aici, când m-am întors, feederul era drept. Am încercat să-l întind, cum ar veni să văd o trăsătură, dar tot așa, deci peștele venise cu ea în stufă aici. Am dat să scot și când am stat să scoată, s-a simțit că e crab mare. E mare, la vreo 3 kg să zicem. M-a plimbat dreapta-stânga, cred că vreo 3-4 minute și într-un final a scăpat. Asta este. Am ce răpăiel a început să dea acum. Cărășelul, în schimb, tot mai prins câte unul la un sfert de oră, 20 de minute, o jumătate de oră, tot mai prins câte un cărășel. Crapul nu vrea să coopereze. Cred că ăla a fost crapul care trebuia să fie al meu astăzi, dar l-am scăpat. Așa că ne mulțumim cu caras. Mamă, ce e aici? A trebuit să mă duc să bag și măcar trusa aia să o bag în mașină undeva. Haideți că o să revin după ce se oprește ploaia sau dacă mai avem ceva de comentat. În mare așa nu sunt multe de spus. Pe moment doar atât. Revenim. Haideți că revenim cu un mic update la cea care am avut aici în dreapta, la buza stufului. Am reușit să o luăm în ciortan. Aici nu știu cât are asta. Vreo 2-3 kg așa. O oglindă. E rănit aici ce? A fost prins. Mai avea puțin scăpat și ăsta. Cam atât. Cam aceasta a fost partida. Este deja ora 5 și 5 și 10 probabil. Am strâns toate sculele și o să merg acasă. După cum ați văzut, am reușit să luăm un crap. Deci nu știu, între 2 și 3 kg și câțiva carași. Mă așteptam să iau măcar 2-3 bucăți de crap, dar asta e, ne mulțumim cu ce am realizat. Și trebuie să ținem cont că am mai avut, m-a scăpat un crap. Probabil tot așa, până în 3 kg. Asta e. O să vedem acum ce... Să-i scoatem acum de aici. Să arătăm pe camera. Dar nu știu cum să iau. Cam asta este. O salantă frumoasă și nu știu, 2-3 kg, 2 kg cred că de caras. Haideți că îi cântărim și vedem. Să dați un like acolo și mulțumesc de vizionare. Haideți să cântărim, nu știu acum. Îl oprim. Kilograme, haideți să vedem cât are crap.
2800. Deci 200 are crap, o să pun și cara așa acum peste și vedem diferența. Deci am revenit, am pus și cara și în sacoșă. Deci 5500 cu cara cu tot. Cam atât este pe ziua de astăzi pe Balta Nemțiun.